Bună seara, dragii mei, și bine v-am găsit la un nou video. Haideți împreună să facem o mică etalare pentru toate persoanele din toate zodiile. La cererea mai multor persoane, o să fac în această seară o verificare în tarot, să vedem dacă aveți farmece, vrăji, influențe negative trimise asupra dumneavoastră. Întrebarea la această etalare se numește în felul următor. Am vrăji făcute, influențe negative trimise pe casa mea, pe familia mea, pe relația mea, cine mi-a făcut și de ce mi-a făcut. Exact așa se numește, da? Am să fac la fel 3 pachetele. Dumneavoastră trebuie să alegeți 1, 2 sau 3. Deja pot să spun că persoana care se uită acum este foarte îngândurată. Exact. Da? Gândiți-vă. 1, 2 sau 3. Sper că se vede. Sper că nu se la moment. Ok. Haideți, dragii mei. 1, 2 sau 3, da? Deci 1, 2, 3. Haideți să vedem. Haideți să vedem dacă aveți vrăji făcute și cine v-a făcut. Și de ce v-a făcut. Ce vrea de la dumneavoastră. Căreia mai este lumea asta? Haideți, dacă ați ales primul pachetel, o să pun 2 și 3. Ok. Aici vă spun sigur că da. Aveți vrăji, farmece, influențe negative. Le aveți în ascuns în primul rând, da? Nu știu cine scrie mie la ora asta. Aceste vrăji, aceste farmece, văd că le aveți trimise asupra dumneavoastră ca să suferiți în dragoste. Da? Să nu aveți dragoste. Să nu aveți iubire, da? Văd că v-ați certat cu cineva. Nu știu cu cine. Cărțile mie îmi spun așa. Ca să scăpați
de aceste vrăji, de aceste farmece, de aceste făcături, mai bine zis așa pe românește, trebuie să vă împăcați cu această persoană cu care v-ați certat, da? Dacă nu vă împăcați cu această persoană, nu vă puteți elibera de aceste vrăji. Și mai văd iarăși că dumneavoastră nu puteți să vă eliberați de aceste făcături pentru că vă doriți ceva ce face să sufere pe altcineva. Nu știu ce vă doriți. Ori un lucru, ori ceva material, ori bărbatul cuiva, nu știu. Dar ceea ce dumneavoastră vă doriți face pe altcineva să sufere. Aceste vrăji, să știți că sunt făcute numai în baterie. Aceste vrăji sunt făcute cu foc. Dumneavoastră văd că ați mai încercat să vă deslegați, ați mai apelat, nu știu, la preoți, unde ați apelat dumneavoastră, că ați mai încercat să vă deslegați, dar și în altă parte, dar nu ați reușit. Dar totuși văd că este o speranță, se poate deslega, văd că ușor, ușor vă veți curăța până la urmă. Vă văd că aveți neliniște, dureri, parcă nimeni nu vă acceptă, vă doriți o schimbare. Da. Să știți că aceste vrăji sunt făcute pe 7 ani și sunt cu magie neagră. Și sunt făcute... Nu, stați așa. Nu, această persoană care v-a făcut, cum să vă spun eu, această persoană care v-a făcut, da, și-a făcut pentru că și-a dorit ceva și te-a făcut pe tine să suferi, a făcut altcineva să sufere. Pentru că văd că este vorba de un bărbat la mijloc și făcăturile sunt din partea la o femeie. Această femeie v-a făcut ca să vă ia partenerul, ca să vă facă să suferiți. Sau poate v-ați certat cu această persoană, ați avut o treabă în trecut și acum s-a răzbunat, luându-vă partenerul. Nu știu, dumneavoastră știți mai bine problema care este. Eu încerc să le leg. Cum am zis, văd că i-a lucrat cineva. Nu a lucrat ea, că nu știe ea, văd că a lucrat, o apelat la ajutorul cuiva, da? Ca să îi lucreze. I-a lucrat cineva. Și dumneavoastră văd că a suferit foarte mult, da? Și suferința asta care o aveți este din cauza că aveți făcături, aveți vrăji. Această persoană văd că i-a reușit ceea ce a vrut. Și dumneavoastră suferiți foarte mult din cauza asta. Deci, la primul pachet, mă grăbesc ca să nu se închidă telefonul, la primul pachet, sigur aveți vrăji, da? Nu știu, vedeți cum faceți și stați ce fac. Să scăpați de ele. Încercați, nu vă lăsați bătuți, luptați, da, ca să scăpați de aceste energii negative care nu vă dau pace. Aia e lumea. Nu înțeleg persoanele astea care vor să ia partenerul la alte persoane. Da. Haideți să vedem și pentru persoanele care au ales cel de-al doilea pachetel. O să mă grăbesc puțin, pentru că nu mai am baterie și aici nu am unde să bag acum în priză. Aici nu au ieșit foarte multe. A ieșit cu una în plus, cum am spus. Să știți că aici nu văd o situație mai bună. Nu văd vrăji. Nu văd absolut nicio vrajă, nimic. Energie negativă. Dar
Aici văd că așa a fost să se întâmple ceea ce s-a întâmplat în viața dumneavoastră. Așa a fost de la destin, de la Dumnezeu. Totul s-a întâmplat cu un scop, să știți. Nimic nu este întâmplător. Poate ați trecut prin ceva probleme, printr-o situație mai grea, printr-un divorț, printr-o despărțire, printr-o ceartă. Dar acum văd că sunteți bine, da? Tot ce a fost în viața dumneavoastră nu a fost că, vai, că ați avut vrăji sau din astea. Nu, cum am spus. Ceea ce s-a întâmplat, așa a fost destinat să fie. Așa trebuie să se întâmple, da? Văd că ați luptat mult pentru ceea ce vă doriți dumneavoastră. Și totuși aveți un miracol în viața dumneavoastră. Veți avea un miracol în viața dumneavoastră. Se va întâmpla un miracol, da? Cum am spus. Așa că nu disperați. Bă, că veți ieși, cum am spus, la lumină, ieșiți din întunericul în care sunteți, credeți că sunteți și nu înțelegeți de ce. Dar cu destinul nu te pui, da? O să aveți tot ce vă doriți, pentru că Dumnezeu v-a ajutat. Dumnezeu așa a vrut, pentru că dumneavoastră aveți un suflet foarte, foarte bun, foarte mare. Pentru că aveți credință. Cum am zis? Nici nu prea am ce să spun. Pentru că, cum am spus, vi s-a întâmplat exact ce aveați dumneavoastră nevoie, exact ceea ce trebuia să se întâmple. Eu nu văd că o să aveți multă bucurie, o să vă simțiți împliniți. Doar aveți puțină răbdare, da? Stați liniștiți și aveți răbdare. Nu au ieșit foarte multe, nu au ieșit orele. Deci la al doilea pachetel, cum am spus, nu sunt vrăji. De multe ori cu destinul nu ne putem pune, nu? Dacă așa ți este destinat, așa se întâmplă. Nimic nu este întâmplător, totul se întâmplă cu un scop. Sper că se vede lumina. Haideți să vedem pentru persoanele care au ales cel de-al treilea pachetel. Eu vorbesc cam mult și de asta cred că rămân și fără voce. Da. Aici, pentru persoanele care au ales cel de-al treilea pachetel, stați să vedem să fiu sigură. Da. Aici aveți vrăji, da? Aveți influențe negative. Sigur, aveți. Bă, că dumneavoastră ați avut încredere în cineva, într-o persoană, dar v-a trădat această persoană, făcându-vă vrăji. V-a făcut să nu aveți speranță, să nu aveți liniște. Bă, că dumneavoastră aveți o frică, o teamă, vă simțiți neajutorați. Dar să știți că această stare o aveți din cauza vrăjilor, din cauza făcăturilor. De asta le aveți, aceste stări. Pot să spun că ceea ce vi s-a făcut este îngropat, este făcut cu pământ, este gropat în pământ. Poate să fie la cimitir sau este destul de rău, este cu magie neagră. Și v-a făcut ca să vă fure ceva. Sau mai bine zis pe cineva. Da? Dumneavoastră văd că parcă văd sigur că știți, simțiți că aveți ceva făcut, da? Ați fost, v-ați mai căutat și vi s-a spus că aveți făcut. Înăuntru dumneavoastră văd că vă simțiți, așa cum să vă spun, întunecați, da?
Suferiți în inima dumneavoastră foarte mult. Văd că ați luptat împotriva acestei presiuni care o aveți, pe care o simțiți în dumneavoastră. Vreți să vă apărați, vreți să scăpați de tot și nu știți cum. Și veți scăpa. Trebuie doar să luptați, să căutați modalități. Toate acestea le trăiesc din cauza unui bărbat. Da? El este scopul, el este la mijloc. De ce am spus? Pentru că vi s-au făcut să vă fure ceva sau pe cineva. M-am referit la un bărbat. Cine ți-a făcut? Dacă spui întrebarea cine este, iar am răgușit, că mai așa. Această persoană care ți-a făcut aceste vrăji este cineva din familie. Cineva care poartă aceeași identitate. Poate o cunoști, poate nu o cunoști, dar cred că îți dai seama cine este. Sau trebuie să descoperi cine este, mai bine zis. Da? Trebuie să dai seama cine este. Cărțile îmi spun așa. Trebuie să vă curățați, da? Și să faceți tot posibil să vă deslegați, să scăpați de tot ce aveți, să țineți post, da? Trebuie să vă gândiți cine v-a făcut și să aveți curaj să vă eliberați și să înfruntați această persoană, da? Trebuie să vă gândiți la visele dumneavoastră care le aveți și să nu vă mai gândiți la ce a fost la trecut, să lăsați trecutul în urmă. Gândiți-vă la viitor, gândiți-vă la ce vă doriți, la ce visați, luptați, da? Deci, nu renunțați. Nu renunțați la ce vă doriți. Asta îmi spun cărțile. Eu asta vă spun. Aici este vestea. Vestea. O să vedem, nu scap acum. Mesajul care l-ați primit. Sunteți puțin cam... v-ați cam tulburat, v-ați cam supărat acum, că m-am tulburat și eu. Pentru că și cărțile tot timpul se arată și în funcție de starea dumneavoastră, da? Ok, dragii mei, eu deocamdată vă pup și ne auzim la următoarele videoclipuri. Vă mulțumesc că mi-apreciați videoclipurile, că vă abonați, că dați like-uri, distribuiri. Vreau să vă spun în legătură cu rugăciunile care le-am postat și am să postez mai multe. Sunt rugăciuni foarte puternice, sunt foarte benefice, toate sunt testate, eu le folosesc în lucrări. Dumneavoastră, am văzut că mi-a spus un domn în comentariu că a făcut foarte multe rugăciuni și că nu s-a împlinit, că trebuie, când facem o rugăciune, să o facem în liniște, da? Liniștit, să nu ne deranjeze nimeni. Dacă avem o lumânare, o aprindem, da? Albă sau roșie, da? Dacă este vorba de iubire. Foarte concentrați stați când spuneți rugăciunea. Nu vă gândiți în stânga, în dreapta, ce face ăla, ce face aia, înțelegeți? Și cheia rugăciunilor este să credeți. Credeți în univers, în puterea universului. Am mai primit o întrebare. Ce înseamnă universul? Universul este tot ceea ce ne înconjoară. Universul este Dumnezeu, Creatorul nostru, da? În care credem. Rugăciunile nu sunt vrăji, rugăciunile sunt rugăciuni. Faceți-le cu toată credința dumneavoastră.
Credeți în univers și mulțumiți tot timpul universului pentru orice vă oferă, da? Dragii mei, sper că am fost înțeleasă, sper că v-am fost de ajutor în această seară. Alma vă pupă, Doamne ajută!